Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă foarte mulți oameni culeg ciuperci, pentru că toamna vine cu darurile ei. Și de asemenea la noi în zonă s-au cules tone de ciuperci doar într-o singură lună, pentru că au venit și ploile și vremea a fost favorabilă pentru dezvoltarea și creșterea ciupercilor. Și noi, de asemenea, ne-am făcut timp și într-o singură oră am reușit să culegem o găleată de hribi. Și sigur că ne-am bucurat foarte mult de acest lucru. Nu vă faceți griji, hribii noștri sunt în siguranță, deja sunt toți puși la borcane. Și după ce curățăm ciupercile noastre, indiferent că acestea sunt din pădure sau ele sunt cumpărate din comerț, de exemplu dacă vorbim de șampinion, rămân aceste resturi. Ce facem cu resturile de la ciuperci? În niciun caz nu le aruncăm. Nu le aruncăm pentru că ciupercile sunt foarte bogate în micro și macroelemente și mai ales în fosfor și azot. Dacă le folosim așa cum trebuie, putem să ne îmbogățim solul cu aceste micro și macroelemente. Cum folosim ciupercile în cazul acesta? Dacă, de exemplu, pe straturile dumneavoastră încă sunt plante, roșii, ardei, vinete sau altele, atunci puteți pur și simplu să faceți niște gropițe mici pe lângă plante, între plante și îngropați aceste resturi de la ciuperci. Nu este nevoie să îngropați 1 kilogram într-o singură groapă, puteți să o luați așa câte o mână și să puneți în gropițe mici. Sau faceți șanțuri și îngropați în aceste șanțuri aceste resturi pe care le aveți. Șanțurile și aceste gropițe nu trebuie să fie foarte adânci. Este de ajuns ca adâncimea acestora să fie 5-6 cm. Ați îngropat și ați lăsat acolo aceste resturi. Aceste resturi de la ciuperci se vor descompune și se vor transforma în hrană pentru solul nostru. Ele sunt bogate în micro și macroelemente și vor îmbogăți solul nostru cu aceste micro și macroelemente. De asemenea, dacă, de exemplu, ați cumpărat ciuperci, dacă vorbim de șampinion, le-ați curățat și tot așa, după ce v-au rămas aceste resturi, de regulă de la șampinion rămâne și acea coajă, acea pieleță pe care o dăm jos de pe pălărie, sau dacă tăiem cozile, de asemenea, le luați frumos și le îngropați în grădinile dumneavoastră. În ce perioadă se poate proceda în felul acesta? Oricând. Dacă aveți resturi de la ciuperci primăvară, o faceți primăvară. Dacă aveți vară, faceți vară. Dacă aveți toamnă, o faceți toamnă sau chiar iarna. Dacă le-ați îngropat, ele vor lucra începând cu primăvara următoare, atunci când se va încălzi afară și atunci se vor mișca toate microorganismele din solul nostru și ele se vor descompune, aceste resturi. De asemenea, cireașă de pe tort, pentru că, așa ca și în reclama aceea, și asta nu este tot. Mai este un mare avantaj al folosirii acestor resturi de la ciuperci. Ciupercile suferă foarte mult de la atacuri de tricoderma. Tricoderma atacă ciupercile. Ea pur și simplu se hrănește pe ele. Și atunci când avem aceste resturi de la ciuperci și le folosim în grădinile noastre, puteți să considerați că ați cazat tricoderma la dumneavoastră în grădină. Pentru cei care nu știu ce este tricoderma, tricoderma este acea microciupercă care, 1. Descompune foarte rapid, într-un mod foarte accelerat, resturile vegetale, adică dacă avem mulci, dacă avem orice fel de resturi vegetale rămase în sol sau la suprafața acestuia, și de asemenea tricoderma luptă cu patogenii din sol. Cum face ea acest lucru? Ea pur și simplu parazitează pe ciupercile patogene care sunt prezente în solul nostru. Și aici vorbim și de fuzarium, aici vorbim și de verticillium și aici vorbim și de alte ciuperci care provoacă, de exemplu, tot felul de boli care pot dăuna foarte mult plantelor noastre. Și sigur că aici vorbim și de putregaiuri și de alte probleme care pot apărea din cauza atacului ciupercilor patogene. Și iată că tricoderma, această microciupercă, este prietena noastră. Ea luptă cu acești patogeni și acest lucru este nemaipomenit de bun. Așa că folosiți toate resturile de la ciuperci
liniștiți în grădinile dumneavoastră. Ori îngropați în pământ, așa cum am zis, ori în gropi, ori în șanțuri, ori pur și simplu le puteți împrăștia, dacă acum aveți straturile goale, le împrăștiați pur și simplu pe suprafața stratului și le incorporați ușor cu ajutorul unei greble. Iată câteva metode de a incorpora în sol aceste resturi de la ciuperci. Mai mult de atât, dacă aveți prea multe resturi sau nu doriți acum să le incorporați în sol, puteți pur și simplu să le puneți pe compost și atunci tricoderma și va face treabă și acolo. Și sigur că atunci când compostul dumneavoastră va fi gata, adică la primăvară, veți avea un compost bogat în micro și macroelemente și plin de tricoderma. Ea se va simți bine pentru că acolo în compost ea va avea ce mânca. Acele resturile vegetale pe care le veți avea acolo în compost, ea le va transforma în compost. Iată care sunt avantajele folosirii resturilor de la ciuperci. Acum, cineva m-a întrebat dacă putem folosi acel substrat folosit în care au fost șampinioni, adică de la o crescătorie de șampinion, au rămas acel substrat folosit care nu mai este valabil și nu se mai poate folosi. De regulă, acest substrat se aruncă. Dacă dumneavoastră aveți cunoștințe care produc ciuperci, adică sunt producători de șampinion, rugați-i să nu arunce acest substrat. Îl folosiți dumneavoastră în grădinile dumneavoastră. Cum se poate folosi acel substrat? În primul rând, acel substrat este plin de tricoderma. Tricoderma, așa cum am zis, este inamicul numărul 1 al ciupercilor și cu siguranță este plin de acea de tricoderma și puteți să folosiți în grădină dumneavoastră acest substrat. Ori prin incorporare ușoară în sol, adică pur și simplu să se presară straturile cu acest substrat și se incorporează ușor cu ajutorul unei greble, ori puteți să îl compostați. De asemenea, veți avea un compost bogat în micro și macroelemente și plin de tricoderma. Iată, aceasta este o sursă gratuită de tricodermă. Folosiți tot ce este legat de ciuperci, că sunt resturile de la ciuperci, că este acel substrat pe care nu-l mai puteți folosi, sau dacă mergeți în pădure și găsiți ciuperci bătrâne, care sunt comestibile, dar sunt deja bătrâne și nu le mai puteți consuma, le puteți culege într-o pungă sau într-o găleată separată și procedați în același fel. Pur și simplu incorporați aceste ciuperci bătrâne la dumneavoastră în grădină. Nu vă faceți griji sau nu sperați, pentru că aceste ciuperci nu vor crește la dumneavoastră în grădină. În schimb, tricoderma, da. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Lăsați un like la acest video dacă considerați că merită, că acest material merită văzut și de alți oameni. Și de asemenea, dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, cu siguranță o puteți face acum. Apăsați pe abonează-te, nu uitați să apăsați pe clopoțel și alegeți toate. Asta înseamnă că de fiecare dată când va apărea un video nou, dumneavoastră veți fi notificați. Așadar, vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Și dacă mai aveți timp, mergeți în pădure, nu veți regreta. La revedere!